să specializat când a băut? Da. Cu morți? Cu morți. Dar ce credeai că sunt? Am dat Sara, nu fugi! Da. Da? Da. Cred că ăla e ăla. Da. Mai e și strada, știi cum e? Da. Și nici nu stă pe Bine, l-am găsit pe Alexandru Moger. Alexandru Moger, sunt la Boa. Eu pot fi pe ăla. Lasă-l pe Mogerul.